Salutare lume, eu sunt Cristi și azi o să jucăm Minecraft. Data trecută ne-am dus în templu și am luat harta și acum ne îndreptăm spre o locație anume. Dar cred că în cele mai multe cazuri m-aș duce cu harta numărul 15. Adică aici la vulcan sau ce e aia? Podul de gheață, cea 23, 18, nu 27, nu 30, nici atât, 24. Ne ducem aici. E cam tare mapa și cred că am văzut ceva. Mai mult decât ceva. Eu nu știu, o căsuță, o cocioabă, ceva. Și cred că e cimitir. Da, cimitir e. Aici e ouă stricate, parcă. What? Ăsta mai zic că e cimitir, dar asta e un pic scary, dar mapa trebuia să fie de aventură. Hai la... Hai aici. Hai la lac. Hai la lac. Da. Mergem în lac. La lac. Stai, să vedem dacă am trecut peste lac. Acum mergem fix spre el. Și sper că ne dă ceva acum acesta. Nu, așa. O, bune. Nu trebuie sănătate Instagram. Așa. Ce găsim noi aici? O cabană. Și ceva luminos. Un gest. Sau ce ar trebui să fie? O cărare. O cărare, din păcate. What is this? O peșteră. Ce surpriză. Ce e aici? Chest on ore. Nimbet. Ultimul de aici. A, pâine. Normal. Logic. Logică, poate logica. Nu-i logic. Nu-i logic așa ceva. Frumoasă peșteră.
E foarte ascunsă și aș face așa un sunt la mapele de survival, aș duce atâtul la adâncime și fac un tunel în care să nu mă vadă ce e aici, ce e un arcaș. Mă, aici ce? Oh my god. Ce e aici? Îmi trebuie așa. XP bottle. Îmi trebuie inspirație super factică. Și asta hârtie nu foarte. Eu de sticlă pe la Hinterului și pe pizzeteaur mai e și asta hârtie nu o hartă. Ce cu harta? Ok. Harta 53. Pe pizza de aur, joc de pismarii, labă de iepure și îmi trebuie cam act. Aici, hai să-l culcăm. Personal mine. Hai să facem sticluțele. Așa, level 5. Poate ceva în spatele casei. Nu este. Bun, hai în copac. Că pare imens și poate ascunde ceva. Cam nimic pe aici. Dar cred că aș face casa din oraș. O casă din oraș chiar îmi trebuie foarte mult. Harta cu numărul 24 este completă. Am ieșit. Acum. Unde ne ducem? Oare unde ne ducem? Să vedem hărțile. Unde suntem mai aproape? 15. Nu. 12. Nu. 33. Nu. 18. Nu. 27. Nici atât. 30. Și nici atât. Hai să ne îndreptăm spre direcția asta. Poate găsim o locație. În ce zonă sunt mai aproape. Sau poate găsim ceva acolo. Poate găsim sau nu găsim. Cred că se vede că e făcut cu ori editul, ori așa natural, spana natural. Ce-mi place mapa? Să uitați să dați like dacă v-a plăcut. Eu sunt Cristi și ne vedem data viitoare cu un nou episod. Pa, pa!